Salutare tuturor! Bine v-am regăsit la Spațiul Ludic. Astăzi sunt foarte încântat pentru că în videoul ce urmează vom începe o serie de recapitulări amănunțite pentru evaluarea națională. Vom încerca să tratăm pe larg subiecte pe care voi le veți întâlni și ne-am gândit să începem cu reluarea noțiunilor teoretice și abordarea lor într-un cadru de exerciții, adică să vedeți și cum anume se aplică teoria. M-am gândit ce ar fi cel mai potrivit pentru un prim video și cred că putem să începem cu cercul. Haideți să vedem despre ce este vorba. Cercul știu că de obicei nu este un prieten foarte bun cu elevii, așa că putem să îl luăm și să-l abordăm și să vedem ce este el, cum putem să lucrăm și care sunt proprietățile. Aș începe cu definiția, care spune așa, că cercul este mulțimea tuturor punctelor egal depărtate de un centru dat. În cazul nostru O este centrul cercului, da? Și observăm că toate aceste puncte situate pe cerc se află la o distanță egală, de fapt, de punctul O. Acesta este sensul definiției, mulțimea punctelor egal depărtate de un centru dat. Cercul se notează în felul următor, C de centru O și raza R, iar uneori ni se precizează direct care este lungimea razei. Putem să avem de pildă cerc de centru O și rază 8 cm. Da? În cazul acesta înțelegem că lungimea razei este de 8 cm. Ce este raza? Păi raza este întocmai această distanță de la punct la cerc, de la centru la cerc, da? Și aceasta este raza, da? Avem mai multe raze desenate și în figura noastră, de exemplu OF, OB, dar și OA, OE și așa mai departe. Bun. Un alt element foarte important în cerc îl constituie coarda. Coarda este segmentul care unește două puncte situate pe cerc. Dacă alegem două puncte situate pe cerc, și le unim, acestea vor forma o coardă. Coarda subîntinde două arce și observăm că avem CD, când scriem CD pur și simplu înțelegem arcul mic CD, da? Iar dacă vrem arcul mare, pur și simplu mai adăugăm un punct care ne indică sensul de parcurgere al cercului. Deci, practic, arcul mic CD reprezintă cea mai mică distanță de la C la D parcursă pe cerc, iar dacă vreau arcul mare, pur și simplu, după cum am spus, mai alegem un punct și aici este arcul mare CD. Da? În regulă. Referitor la coardă, observăm că și AB este o coardă, da? Dar este o coardă mai specială. De ce? Pentru că trece prin centrul cercului. Coarda care trece prin centrul cercului se numește diametru. Da? Este diametru. Și diametrul este cea mai lungă coardă. Hai să punem așa o observație. Diametru este cea mai lungă coardă, ceea ce ne ajută această proprietate să ne dăm seama de diferite modalități de rezolvare a problemelor. Și un lucru foarte important, diametrul este de 2 ori raza. Da? Deci este de 2 ori raza. În regulă. Ce se mai formează aici pe cerc? Observăm că mai avem câteva unghiuri. Două mai precis, care o să ne intereseze în mod special. Avem unghiul BOF, da? Unghiul acesta, unghiul BOF, și spunem că este un unghi la centru. Adică, în momentul în care un unghi
are vârful în centrul cercului este unghi la centru. Iar proprietatea foarte importantă este aceea că măsura unghiului BOF, da, este egală cu măsura arcului BF. Deci măsura unghiului la centru este egală cu măsura arcului pe care îl subîntinde. Un alt unghi foarte interesant și foarte important de altfel pe care îl vedem în figură este unghiul BAE. Din moment ce vârful lui se află pe cerc, vom spune despre acesta că este un unghi înscris în cerc sau un unghi cu vârful pe cerc. Și în acest caz, proprietatea este următoarea. Măsura unghiului BAE este egală cu jumătate din arcul pe care îl subîntinde. Adică va fi arcul BE supra măsura arcului BE supra 2. Haideți să dăm un pic mai jos și o să răscriu această ultimă proprietate ca să se înțeleagă. Deci este măsura arcului BE supra 2. Deci este jumătate din arcul pe care îl subîntinde. Cam acestea sunt elementele principale în cerc și cu ele vom lucra de acum înainte. Recapitulăm. Coardă unește două puncte situate pe cerc. Diametru este coarda care trece prin centrul cercului și prin aceasta este cea mai lungă coardă. Este de 2 ori raza. Raza este distanța este segmentul care unește centrul cercului cu oricare dintre punctele situate pe cerc. Avem unghi la centru, cum aici avem FOB sau BOF, unghiul cu vârful în centrul cercului și mai avem unghi pe cerc sau unghi înscris în cerc, cum este unghiul BAE. Unghiul la centru, reluăm, este egal cu arcul BF. Unghiul înscris în cerc este jumătate din arcul BE.